Astăzi se încheie un program transfrontalier derulat de primăria Cândești cu omologii din Ucraina, un program european, parte din lucrări în oglindă, dar principalul executor financiar a fost partea română. S-au încheiat lucrările, încheiem astăzi protocolul de încheiere a proiectului. Avem oaspeți delegații din Ucraina și le mulțumesc că au venit și le urez succes în continuare lucrările. Sper că acest drum, pe lângă faptul că, în general, podurile și drumurile fac legături între comunități, să facă legături și între oameni, între suflete și inimile celor care suntem vecini.